Bun, și acesta este al doilea episod de pe canal. Am revenit. Forță, nene! N-am mai filmat mi s-a stricat calculatorul pentru o săptămână. 2, mi s-a auzea un buzic pe când dacă încercam să filmez, am rezolvat de acum. 3, nu mai mergea Minecraft-ul și atât. Ăștia probleme, Doamne, ce greu a fost. Nu mai merge Minecraft-ul, vreau să vă zic, îmi dă crash unii de pe care mi-au sugerat să îmi iau driver de imagine. Au zis că ăla te ajută, n-am auzit niciodată de driver de imagine să mor eu. Și v-aș sugera să-mi spuneți și mie acolo în comentarii cum să rezolv. Și da, cum să vă zic acum, se aude și un băzăit, pe tot se aude un băzăit de pedal, nu știu de ce, habar n-am. Am făcut toate soluțiile, am căutat și pe net și pe YouTube, uitați puțin. Dacă mă duc la recording songs, de ăsta, recordings aici, microfon, la levels, ia uitați și bine l-am. Mă uit la cineva, fix așa le are, nu înțeleg ce ar avea. Serios, da, nu înțeleg ce ar avea. Așa, tot e bine. Ceva? De la microfon la... No. Da. În general, totul e bine, uitați, microfon, da. Anyway. Da, totul e bine, nu știu de ce se mai aude. Na, nu înțeleg. Lăsați acolo în comentarii ce părere aveți, de ce mi se aude și mai spuneți de ce nu merge Minecraft-ul și adică de ce îmi dă crash. Adică intru pe el și îmi dă crash. Asta mă enervează cel mai rău din viață. Oh my god! Spuneți acolo cum să-mi iau eu driver de imagine, am încercat, nu merge. Sugerați acolo, spuneți în comentarii și, ba, ce să mai zic, decât paftă lume! Pa!